Salutare tuturor, mea și mea seama un nou video de Middle-Earth Shadow of Mordor. Astăzi o să facem misiunea asta de rescue, mi se pare că se numește, da. Ok, deci din misiunea trecută știți și voi că i-am ajutat să se infiltreze într-un într-o bază a orcilor ca să ia nu știu ce chestii pentru mama ei și se pare că a fost cumva capturată. Da. Ok, sper să o salvăm. Să fiu sigur că filmează, că în ultima vreme nu mai am încredere în OBS. Și vreau să fiu sigur. Deci, brand enemy doar raising the alarm. Aoleu, frate, pe bune. Trebuie să ajutăm pe asta. A spus și au spus și ăștia că nu mai are pe cine să se bazeze în momentul de față. Mă, dar sunt mulți orci pe aici, bă, o grămadă. Vedeți voi pe mini-hard acolo jos o groază. Și nu cred că e de bine, nu? Oh, stai că dacă sar pe aici o să sar acolo, jos. Mai bine să-i luăm pe ăștia. Ăla e blocat în cutiile alea, deci nu o să ne vadă. Asta m-a văzut. E, tot l-am făcut de partea noastră. Îl luăm și pe ăsta. Nu știu cu ce să ne, o să ne ajute, pentru că tot cred că o să trească să-i omorăm pe toți. Dar, na. Măcar o să avem și ceva suport, nu? Adică trebuie să o salvăm pe aia și nu cred că o salvăm doar capturându-i pe... bine, capturându-i, doar controlându-i pe ăștia. Uite, acum e mult mai departe. Oh, fuck. Hello! Ești și tu de partea mea acum, nu știu cum să zic. Ești sclavul meu, pot spune. Și m-am blocat în tine, mersi. Apreciez. Ei, aici... se pare că... s-o iau o capcană. Hai să o salvăm rapid. Să facem repede pentru că nu trebuie să pierdem timpul cu ăștia, nu? Adică are o bară de viață aia și știi ce înseamnă când cineva are o bară de viață? Că o să-și ia damage și nu vrem să-și ia damage, nu? Pentru că trebuie să o salvăm. Că altfel dăm fail la misiune. Bun, bă, da. Puțin le dau măstora. Bine, le-aș da mai mult dacă aș rămâne cu sabia în flăcări, dar vreau să-i omorâm rapid. Ok, și am pierdut combo-ul pentru că eu am dat click dreapta. Încă așa am avut eu chef și acum am ratat click dreapta-ul. Ok. Și mori și tu. Ok. Carry litter to safety. Pe bune trebuie să te car. Trebuie să țin apăsat. Pe bune. Ok, deci nu poți nici să sprintezi, pentru cum mi-o dă jos. Atunci hai să mergem așa.
Nu înțeleg. A avut tupeu să se bată cu aia, dar nu poate să, nu poate să meargă acum? Serios? Mie, poate au înjunghiat sau ceva, dar totuși, frate. A, uite! A, de-aia, pentru că vine așa să mă ajute. Am înțeles, mamă, dacă țin amii sunt. Stai puțin jos să îi rezolvăm pe băieți. Și cred că dacă îi făceam pe aia de partea mea, m-a ajutat foarte mult acum. Da, presupun. Un pic. Trebuie să... Încerc să nu dea în ea, nu? Aoleu. De ceva, fac asta. Iar apoi o să iau mor mai ușor, nu? Da. Ok, mi-a omorât un sclav. Oh, fuck. Sare mă peste el. Ce nu voia să sară, what the fuck? Uite, așa, bravo. Am dat click dreapta. Uite, acum am dat și acum s-a pus, nu înțeleg de ce. Bun, te-ai ferit, bravo. Tu mori. Sări peste ăsta. Acum pot să-l fac de partea mea, pentru că n-am de ce să-l omor. Bun. Și ăsta o să mă urmărească, nu? Da, uite, așa vin lângă mine, dar e bine. Oh, fuck! Ok, stai puțin jos, că trebuie să îi rezolvăm pe băieți. Și bineînțeles că arată-i combo. O rompă ăsta. Bă, avem berserker, ceea ce este foarte bine. Pentru că berserkeri sunt super puternici, dacă nu știați. Am dat click dreapta, ok. Mă, avem doi berserker care nu cred că fac nimic. Hai să luăm și pe ăsta. Nu. Pe bune mi l-ați omorât! Serios, băieți! Are... piciorul rupt, ok. Băieți, am nevoie de puțin ajutor, că... ăștia iară vin. Ia uite cât sunt! Hai să-i dăm și cu arcul. Că ar trebui să moară mai rapid, așa, nu? Așa garantez că o să omor din ei. Hai să dau Z. O să mă apropii. Să-l omorăm pe ăsta rapid. Văd că îmi dă de fiecare dată mai mulți soldați, ceea ce este bine. Mai mulți orici, nu soldați, pentru că nu-i poți numi pe ăștia soldați. Adică uite-te la ei. Uite-te la ei ce paralizați sunt. Bun, tu ești mort. Bă, da, văd că fac și ăștia mei ceva, ceea ce mă bucură. Pentru că... de obicei, în jocurile de genul, ești singur. Ceea ce... deranjează pe mulți, dar se pare că... nu este și aici aceeași situație. Uite, și acum vin cu mine, merg lângă mine, ceea ce este super ok, că nu știi când o să mai vină niște inamici. Și avem puțină protecție aici. Hai că am ajuns aici, sper că se termină misiunea, pentru că deja e enervantă. Help her.
to leave this place immediately. It's not safe. Thank you, Ranger. Deci se pare că au salvat-o. Bun. Și cred că... aici se termină misiunea, nu? Da, The Rescue, Beyond Hope, ce achievement-ul ăsta? Save the trailer, ok. Deci i-am salvat viața și am luat și un achievement pentru chestia asta. Iar acum cred că este cea mai interesantă parte, pentru că iar trebuie să ne batem cu orcifii. Ce tare, nu? Lasă-mi un pic că... arăta undeva, cred că aici mi-arăta. Câte misiuni mai aveam. Tutorial hint, nu. Army, map. Era undeva și mi-arăta progresul, cred că aici. Sau... stați un pic, la upgrade trebuie să fie, progression, da. Deci, o să vină ultima misiune, vedeți și voi, main missions, o să vină ultima misiune. Deci, după ce scăpăm de toți orcifii ăștia, practic o să avem acces la ultima misiune din joc. Dar o să scap de orcifi of chema, pentru că nu vreau să vă plictisesc pe voi, uitându-vă la cum controlez niște orcifi și cam atât. Așa că... da, continuăm în următorul episod cu progresul ăsta și până la viitoare nu uitați să vă abonați și să apăsați pe butonul de like dacă n-ați făcut-o încă și ne vedem atunci. Bye bye!